Am venit aici să fiu cel mai bun. Ai venit aici să fii cel mai bun, dar ai plecat aseară și fără un punct și fără imunitate. Încă o piesă. De acum înainte, nu doar voturile decid soarta concurenților, ci și destinul. În acest consiliu lucrurile arată la fel ca și până acum, mai puțin acolo. Cum să dorm azi noaptea? Am dormit pe nisip. Că acum fetele s-au gândit la mine să dorm cu ele și au venit și mi-au spus. Acum eu ce să le răspund? Că dacă îmi ziceau Marinescule, vrei să te culci cu noi? N-aș fi refuzat. Așa mi-am luat frumos băgăjelul, mi-am luat Adidas și ciorăpei în picioare și m-am dus și m-am culcat singur, iar o nouă noapte singur în junglă, că n-am avut noroc să mă culc cu niciuna. Fetele au o podină pusă pe niște stâlpi, doar ca și înălțător de la nisip, să zic, de la pământ, și eu am nimerit undeva cam în mijloc. Acum nu știu dacă e adevărată vorba aia că între două nu te plouă, dar nici bine nu merge, eu eram între 8, adică erau 4 într-o parte, 4 în cealaltă. Eu în mijloc, ca un pașă, da, cu emoții. Să vă duceți și să luați niște crapi. Eu când am zis, Bea știe unde sunt și tu ajuți cu puterea. Că sunt de amari. Este o fată super mișto și degajată așa și îi place să fie ajutată de mine. Voi ce ziceți? Să o ajut mai mult? Haideți la păpic! Și fii atentă, Diandra. Prima dată după 4 zile. Marinescu m-a surprins că chiar a prins câțiva crabi pentru noi. I-a găsit prin pădure, foarte comestibili. Ia uite, mamă, știi cum o să fie ăștia? Asta e bună. O să luăm zeama lor. Hai, ia. Că cărniță nu au, dar zeama trebuie să mai vă las sunt foarte bine aici. Știi, uite, cum îmi toarnă mie. Eu sunt cunoscătoare de fructe de mare, de crab, și a fost pentru prima oară când mi-am băgat eu, să zic, degetele mele, să scot toate intestinele, să-i punem la fiert. Mi-era și mie poftă, n-am mâncat, i-am lăsat pe ei să mănânce, pentru că eu pot să zic că sunt sătulă de fructe de mare. Câte sunt aici? 2? Aoleu! Uai! Îmi place foarte tare echipa, ne-am înțeles foarte bine, nu există certuri momentan. Există un echilibru, mai ales acum că au venit fetele, între energia masculină și energia feminină. Mi se pare că, nu știu, Marinescu, care era mai certăreț, a plecat, deci viața nu are cum să fie mai frumoasă de atât, este superb totul. Una. Parcă dau mâncare la păsări, la La porumbei! La porumbei! M-am apucat să împart orezul. Sincer, m-am mirat un pic, că e destul de puțin, nu știu cum o să ne ajungă, dar o să ne drămuim fiecare cum credem. Mai intră una? Ma! Am avut grijă să împart în mod egal, nu mi-a scăpat nicio boabă de orez, pentru că nu vreau să existe niciun fel de discuții, ca să fim cu toții ok, să rămânem într-un vibe super bun. Ambaie, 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 ambaie. Hai că o să fie. Ambaie, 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 ambaie. Hai grijă la orez! Ambaie, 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 ambaie. Și acum ca la nuntă!
E cel mai bun orez pe care l-am mâncat. Nebun după 4 zile de nimic, de întuneric, E bine și în asta, nu? sfârșit lumină. Ai pus ulei? N-ai pus ulei. Am pus un pic de ulei exact înainte să le iau cu vreo 2-3 minute. Unii deja au mâncat toată porția, eu am mâncat super puțin, alții nu au mâncat, fiecare alege cum vrea el. Ia, frate, să vezi cum e cu sare. Un bob îți dau. Dacă tot mănânc și eu odată, hai să încerc să-l fac mai bunicel. Și m-am dus în mare, am luat un picuț de apă, s-a lăsat sare așa pe pereții cănii, l-am lăsat să fiarbă acolo și între timp am copt niște cocos. E cel mai bun orez cu cocos pe care l-am mâncat în viața mea. E și singurul ce-i drept, că n-am mâncat niciodată de asta. Sunt Sebastian, am 36 de ani și în sfârșit a venit momentul ca aceste plete aurii să fluture liber în adierea vântului, mângâiate de razele din Republica Dominicană. Vin la Survivor pentru că îmi place să fac lucrurile diferite. De exemplu, la mine în familie toți sunt medici, părinții mei, sora mea. Eu la Survivor vreau să devin doctor în supraviețuire. Ca prezentator de radio sau voice-over, sunt aproape mereu în spatele unui microfon, lucrând singur. Am realizat cât de mult îmi lipsește interacțiunea cu oameni. Îmi lipsește să fac parte dintr-o echipă și să lupt pentru ceva alături de alții care au aceeași viziune. Asta caut în Survivor. Asta este motivația mea, să fac parte dintr-o echipă. Îmi iau acum la revedere de la voi de pe undele radio, dar mă vedeți și mă auziți în continuare la Survivor. Sunt Sebastian Coțofană, iar voi sunteți cu bani. Am încredere în forța mea fizică, dar mai ales în puterea mea mentală. Poate că tot timpul glumesc sau par inofensiv, dar în curând toată lumea va descoperi că sunt un alfa. Unul câte unul voi trimite oponenții echipei mele înapoi în România, because I'm the boss. Caribbean hair, don't care. Faceți loc pentru câștigător și pregătiți-vă perile. M-am gândit să fac un uscător de rufe pentru că și dacă nu plouă și ne udă efectiv, este umezeală mare în atmosferă și dimineața aproape toate hainele de pe noi, inclusiv pătura, sunt umede. Uve, ai ajuns la noi. Așa e că ne ajut și pe noi să facem o colivă mare și frumoasă, zic așa este. În asta barcă sunt, în asta barcă văslesc pentru bunul comun al comunității. Hai să vedem cum reușim să o facem. Acum, cineva din afară trebuie să ne zică ce cădere are chestia asta. Asta se numește pantă. Pantă. Pantă înseamnă să curgă apa. Mă, băieți, ne băgăm și la acoperișul ăsta să vedem ce facem cu el? Da, trebuie. I-am rugat pe băieți să mă ajute doar cu adusul frunzelor și cu liane. Am strâns liane, deja cu lianele alea în mână mă simt exact ca Tarzan. Frunzele mi se pare că le-am pus super strategic, le-am pus ca pe țigle. Nu că după ce terminăm acoperișul și facem frumos, vă pregătim și vouă aici, fetelor, lângă. Adică nu vă lăsăm chiar așa, să nu vă faceți impresia că nu suntem atenți. Oricum, băncuțe în jurul focului. Clar. Totul e inginerie aici. Știu că poate nu pare, dar ne descurcăm cu ce avem. Și noi ce să facem? Voi? Doar să stăm pe ele. Întrețineți atmosfera. Animație, cum zicea... cum zicea... Cum făcea Adina dans Dorian. și Emma vorbă. Da, animație. Le cămăm pe ele să...
Un pic n-am înțeles. Ce urât s-a uitat. Că vă schimbăm pe voi. Ce urât s-a uitat tema la tine. Plec de aici. Da. Am venit să luăm fetele. Eu nu me voi. Nu me voi. Păi nu am vrut să plec, major că nu Eu eram am ce vrut să zic eu. plec. Ce? Nu, mă duc nicăieri. Eu voiam să refuz. Eu voiam să refuz. Eu refuzam dacă Cum o să zicea. le transmit fetelor? Păi îți dai seama ce stil le-a transmis? Că le-a transmis, că am văzut și priviri mi-a transmis fetele când am ajuns acolo la joc. O zis Eu le aia zâmbeam că și la alea. eu nu mă duc înapoi. Cum să mă duc în partea La cealaltă? alea. La alea. Ce rele sunt fetele. Fetelor, hai să facem, să ne facem și noi niște mișcări reprezentative de echipă. Mare frumusețe. dă-i Mare drumul, sora frumusețe, mea, hai. să vedem. Hai. Sau cine trebuie să facă? Trebuie să fac și eu? Păi hai. Cred că e și o chestie spirituală și energetică. În momentul în care avem și noi o mișcare anume specifică, să zicem, grupului nostru, cred că ne va energiza un pic la probe. 1, 2, 3, 4. Și te-ai întors pe lateral. Și pășești. Când Da, pășești cu umărul, e pășești. umăr cu picior. 4 timp. Pe dreptul. 5, 6, Mare frumusețe 7, de 8. Nu vrei să stai așa ca gen... Nu, să nu te duci așa, să te Nu, duci vreau cu să vă noi. arăt. 5, 6, 7, 8. Iar de aici plecăm. Ca și cum ne uităm în zare și apoi se ridică băieții primii și fac zeii și noi, fiecare cu altă de-asta de zeițele. Trei, doi, unu și 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. A fost un dans foarte, foarte reușit din punctul meu de vedere. Bine ați venit la joc, zeițe și titani! Bine te-am găsit! Conviețuirea devine din ce în ce mai interesantă acolo în spațiul vostru vital pe insulă și pentru fiecare dintre voi apar noi și noi lecții și noi provocări. Diandra, văd o cruce la gât. Da, l-am primit de la bunica mea și consider că mă întărește în momentele în care am nevoie și mi-aduce aminte de ce sunt aici. Și îți dă înțelegere și pe axa Cristian? Da, zilele acestea mi-a dat mai multă înțelegere și pe axa Cristian. Da? Cristian, știu că mai nou tu te asemeni cu Andreea Tonciu. Hall of Fame-ul Survivor România. Ce ai tu în comun? Vă dați seama, domnul Dan, că fiecare sezon trebuie să aibă divele lui, nu? Fii atent. La Titani, parcă aveai mai mult timp. Era mai mult context să fi lăsat în pace. Îți place mai mult aici, la zeițe? Sau la Titani era mai bine? Zi adevărul. Acum e La zeițe clar îmi place mai mult. La Titani, ba chiar am observat din partea băieților, n-a fost cea mai... Bine, nu vreau să fie vreo despărțire de asta siropoasă cu lacrimi, dar în același timp cred că s-au bucurat de faptul că am plecat din Noi ne-am tribună. bucurat să te primim. Nu neapărat pe plan sportiv, dar pe plan de a conviețui. Pentru că, să fim sinceri, nu cred că m-am integrat în tribul titanilor, cu mici excepții, câteva persoane, adică. Diana, dacă ar fi să faci o comparație, unde preferi să conviețuiești? Cu zeițele sau cu titanii? Domnul Dan, aș putea să vă spun că m-am simțit bine și la zeițe, totul a fost în regulă, nu am avut certuri, însă când am simțit și energia masculină, am înflorit și eu și Francesca și, nu știu, ne-am adaptat și am spus că totuși locul nostru este aici. Dar dacă ți-aș spune că
că ar trebui să treci înapoi aici, la zeițe. Cum ai primi? Asta este, am spus, eu pot să conviețuiesc absolut Pardon? Roxana! Roxana, ce reacție! Da, și ai atras atenția lui Diana, nu oprește nimeni pe Diana. Nu m-am așteptat din partea Roxanei la chestia asta, dar am zis că pot să conviețuiesc absolut oriunde. Ok, Ar bun. fi fun. Da, ar fi fun, nu, recunosc, ar fi foarte fun, sincer, și pentru mine ar fi. Ar fi fun. Francesca, Eu vreau să spun, domnul Dan, că mi se pare așa, e o competiție, în orice echipă ai fi, tu trebuie să lupți, ține de tine cât de bine te adaptezi sau nu și nu mi se pare că e ceva negativ dacă noi ne-am adaptat foarte bine aici. Oricare din noi ar fi avut șansa să fie în echipa cealaltă, ar fi fost la fel de bucuroase, Exact. la fel de fericite, Exact. s-ar fi integrat la fel de Exact. bine. Eu recunosc, Adevărat. sper să nu-mi iau Bravo, hate Roxana. de colegele mele. 10 Deci puncte. recunosc, eu am râs și m-a amuzat doar ideea cum ar fi să vă întoarceți. Deci asta ar fi Da, fun, clar. dar și eu aș vrea să fiu mergem mai acolo. departe. Pentru că e clar că acolo e mai echilibru. multă putere, e mai mult echilibru, adică sunt mai protejate fetele. Noi suntem aici doar fete, una are altă sensibilitate, una mai mică, una mai mare, dar mergem exact cum a spus Francesca. Ăsta e jocul, nu trebuie acum să ne împiedicăm de primul obstacol, că mai avem, vorba aia, abia a început competiția. așa este. Hai să schimbăm un pic perspectiva, Inu, Yang și energiile cu băieții. Sebastian, Da, capitane. ce părere ai tu despre prietenia dintre Cristian și Adi? Pe mine m-a impresionat Adi în momentul în care a început să plângă că a plecat Cristian. Pentru mine plecarea lui Cristian a fost cea mai nedureroasă despărțire din viața mea, cel mai simplu adio. Dar când l-am văzut pe Adi că a plâns, m-a impresionat și asta denotă că are un suflet mare. Acum, ce m-a deranjat a fost ieri la traseu. Când Adi arunca și Cristian țipa, "No, dai bă, nu intră, nu-ți intră, no, dai, Trebuia să țină cu noi. Dar nu așa. Nu așa Dar se ține. îi spunea direct, "No, dai bă, nu intră." Sau poate așa, am auzit eu, nu știu exact formularea, dar cert este că încerca să-l șicaneze. Un lucru pe care poți să-l eviți, dacă oricum țipa toată echipa adversă, dacă chiar e prietenul tău și dacă îți respecti adversarul. Eu cred că prietenii își pot permite astfel de tachinări între ei. Dacă erau dușmani înainte, poate nu și-ar fi permis să aibă chestiile astea. Dacă îmi Darius, permis, capitane, te rog. conceptual, noi trăim diferit. Fiecare cu orgoliul lui și cu respectul lui față de oameni. În momentul în care suntem în competiție, mai mult dacă este fratele tău, îl susții sau nu susții, dar nu îl hulești. Deci nu te duci într-o zonă în care să-l hulești, mai bine nu spui nimica, pentru că totuși e fratele tău și respectul pentru el n-ar trebui să te lasă să faci chestia asta. Indiferent de competiție, indiferent unde te afli, partea de susținere este pentru echipa ta, nu pentru hulire a celelalte echipe. Și asta ține de caracter, ține de interior și de perspectiva în viața fiecăruia, cum vrea să-și o clădească. Bravo. Cristiane, război psihologic? Poate, hulire, poate, susținerea intensă a naturii tale zeiești, zeițele. Ce răspuns le dai? Am venit aici să fiu cel mai bun și că n-am nevoie de partipriuri, prietenii așa cum aveți voi, în tabăra verde și de afinități și cu asta am spus tot. O singură chestie, pot să spun? Așa că vreau să-ți spun, vreau să spun Sebastian Coțofană, dacă mai ai ceva să spui la adresa mea, te rog să intervii și cu bisericuța pe care ți-ai format-o cu ceilalți băieți. Poate așa o să fie mai bine și o să ai mult mai multe argumente plauzibile. Nu cu o vrăjeală total aberantă, că mi-am permis eu ce mi-am permis cu Adi. O să intervin, dar nu e vorba de o bisericuță, e interveniți, vorba să de oameni interveniți. cu aceleași principii și valori. Diana și apoi Alex. Îi Da, trebuie o niște... singură chestie am vrut să spun, Cristian. Ai venit aici să fii cel mai bun, dar ai plecat aseară și fără un punct și fără imunitate. Și cu asta punct. Și? Și gata. Dar de unde a plecat? De unde a plecat? Că n-am avut niciun dialog cu tine. Diana? Scuze, te ignoram. O atitudine foarte bună, s-ar putea să nu știi cum să ți-o manevrezi pe mai încolo, știi? Mai bine fii tu.
Alex? Da, voiam doar să-i trag atenția, voiam să-i spun că ce numește el bisericuță la noi se cheamă Atenția, nu echipă. mi se atrage niciodată mie. Mersi. La noi se cheamă echipă, el clar nu știe despre termenul ăsta și abia aștept să ne întâlnim și astăzi pe traseu. Asta e tot. Asta e garantat. Adi? Păi, posibil că doar din partea mea să fie sentimentul de apropiere față de el. Nu știu. Nu știu cum să mă situez în momentul de față. Mai las să se așeze puțin apele, că sunt tulburi. Și eu, că am fost sensibil ieri, am tras echipa în jos. Pentru că am fost sensibil. Îmi reintru în stilul meu de balaur, de centaur și tai, și fac, și vrei! Din punctul meu de vedere, eu l-am numit pe Marinescu regele aroganței. Pentru că cred că dacă ar exista un concurs de aroganță, el l-ar câștiga detașat. Mi-am dat seama, trăind cu el câteva zile, că nu face intenționat. Așa este el, pur și simplu. Ăsta e caracterul, ăsta este el. Păi și dacă ăsta e caracterul meu arogant, dacă tu vrei lasă-mă să fiu așa. Că nu te-am făcut pe tine pitic, mă lași chiar și pe dacă mine ești să pitic. vorbesc, mă las să vorbesc și Păi după eu nu aceea te-am să făcut vorbesc cât vrei. pitic, chiar dacă ești pitic. Lasă-mă să Ok, fiu chiar dacă sunt arogant. pitic. Sunt Tu în ai tabăra 1,95 asta, tu ai 1,95 și 46 la picior, n-am cu foarte ce bine, să te mă. deranjez. Mă las să termin? Și atât. Te rog, Și după te aia rog. poți să vorbești cât vrei. Te rog. El e înalt și atât, asta e toată personalitatea lui. Deci, dacă ar fi să-l caracterizez pe Marinescu, într-un cuvânt, acesta este cuvântul. Aroganță. Am o propunere pentru voi. Scopul și misiunea zilei de astăzi se numește Jocul pentru provizii. Astăzi jucăm joc pentru provizii. Tribul câștigător va pleca pe insulă cu... Ia să vedem, cu ce? Cu ce este de aici? 1 kilogram de orez, jumătate de kilogram de făină și jumătate de litru de ulei. Și, Doamne, cât vor conta astea la momentul recharge-ului vostru. Tribul care învinge. Hai să vedem pe ce traseu luptați astăzi. Fiți atenți. Luptați într-o formulă de 3 astăzi și în fiecare echipă care intră pe traseu trebuie să fie și un gen diferit. Deci fată, dacă luptă 2 fete, trebuie să fie un băiat, dacă luptă 2 băieți, trebuie să fie o fată. Mai ales trebuie să fie pereche mixtă la proba de final. Intrați pe un traseu clasic marca Survivor România. Aveți în tandem de luat o tăviță, piesă de lemn, are cam 5 kg. E Survivor, nu este o tăviță, este ceva serios cu 2 mânere de metal. Și pe ea puneți o piesă de o formă neregulată și apoi începeți o deplasare, obstacole de sărit, apoi aveți un fel de cușcă cu bare verticale de lemn și trebuie să treceți cu îndemânare și dexteritate, nescăpând nicio clipă acea tăviță și evident piesa. Ați scăpat-o, reluați de la capăt. Asta e regulă. După care, iarăși o serie de obstacole, unde veți găsi la un moment dat pe traseu o a doua piesă. O încărcați și pe aceea. Cu aceste 2 piese, veniți la proba de final. Prăjină de bambus lungă de circa 4 metri și jumătate și amândoi în tandem mixt, fată-băiat, trebuie să guvernați, să ghidonați pe un șgheab la înălțime, piesă după piesă, până constituiți 8 piese. Ele se îmbină, o să vedeți, îmbinarea nu e o problemă. Cum o ghidonați? E nevoie de coordonare și verbală și telepatică, dacă vreți. Pentru că piesa alunecă. Este o pantă într-un trunchi de trapez și apoi panta devine și mai serioasă și la capăt veți vedea acolo este o piesă specială cu cranii, aia trebuie împinsă să cadă dincolo de șgheab. Craniul înfipt marchează punctul și 3 puncte vă aduc în trib aceste provizii. Mi se pare foarte tare traseu, mi se pare foarte balansat și feminin și masculin și trebuie să recuperez, adică am de recuperat pentru că am pierdut un punct jocul trecut și acum neapărat trebuie să recuperăm. Sunt foarte încrezătoare în echipa mea, ne-am organizat, avem strategii și suntem bine. Sunt pregătit de luptă, așa că hai să mergem pe traseu să vedem care sunt cei mai buni astăzi. Jocul pentru provizii, aceleași 2 triburi, zeițe și titani, cu formule noi de luptă. Câte 3 din fiecare trib sunt acum pregătiți, este chiar primul punct în dispută. Jucăm până la 3. Avem Mario și Alex
pentru titani. Ei vor pleca de la start, îi așteaptă Francesca la proba de final. Roxana așteaptă la proba de final perechea Cristian și Uwe Dai. Atenție! Start! Și acest start înseamnă următoarele acțiuni. Pe acest postament circular cu două mânere, băieții se coordonează, sunt două perechi de băieți, au ales bine triburile pentru că este partea anevoioasă. Trec de zăbrele, sunt niște bârne practic, ca o cușcă, însă în momentul în care nu există aderență acolo, poate cădea piesa. Este o piesă de o formă regulată, veți vedea ce fac cu această piesă la proba de final. Nu am mai avut acest traseu până acum, se descurcă mai rapid pe această parte a traseului perechea Mario, Alex. Cristian și Uwe pe partea laborioasă mai au stație, trebuie să preia. Iată Uwe și Cristian, încă o probă, încă un element de traseu și au ajuns deja Alex și Mario. Sunt pregătiți. Vă spuneam, e vorba de o ghidonare în perechi a acelei piese. Alex și Francesca, Uwe Dai și Roxana. 3 piese erau pe poziție, una verde deja, au pus-o acolo. Iată-o pe următoarea. Sunt acolo 4 piese plus piesa specială. 8 astfel de piese trebuie plasate. Ce bine se coordonează Alex și Francesca. Ceva probleme la Roxana și la Uwe Dai. Încă o piesă. Iată, încă puțin, încă câțiva centimetri pentru partea verde, în timp ce la galben este destul de dificil. Și iată, punct încheiat în favoarea tribului titanilor, coordonare mai bună atât pe traseu, cât și mai ales la proba de final. Perechea Mario, Francesca au adus punctul titanilor. Primul meu punct contra unor băieți. Sunt foarte fericit că am câștigat. Abia aștept să mănânc pâine, lipie, orice se poate face din acea făină. Sunt foarte fericit că am adus primul punct. Incredibil, neașteptat de surprinzător, precum și este în Survivor. Ce s-a întâmplat? Un pic de panic, un pic de stres. Nu. Deci ne-a dat peste cap. Nu știu, a fost un punct care efectiv ne-a fugit de sub picioare. Să sperăm că îl furăm pe al doilea. E momentul să le demonstrăm că și noi putem să câștigăm și ne-a venit rândul. Hai, zeițele! Victorie pentru Survivor Titanii! Atenție! Start! Și iată-i cu câte un dispozitiv în economia Survivor, o numim tipsie. O tipsie Survivor pe care au încărcat-o întâi băieții, apoi fetele. Deplasare printre zăbrele, a căzut piesa la Dorian, trebuie să o repună pe poziție. Mai bine, mai cumpănită deplasarea. Foarte bine au revenit pe traseu. Darius și Dorian mai bine, mai atent acolo, decât să grăbească, cu sfaturi și încurajări de pe margine. Acompanită acolo Diandra alături de Alexia. Piesa rămâne în continuare sus, este 1-0 pentru titani. Darius și Dorian trec prin deschizătura următorului obstacol, element de traseu. Plasează a doua piesă din cele două, îi așteaptă la proba de final. Celelalte două piese plus piesa specială, coordonarea, exprimarea sunt vitale în această etapă. Au ajuns titanii și Darius alături de Diana vor încerca să plaseze piesă cu piesă. Diandra, Alexia, pregătite să treacă de acest... Iată, a căzut piesa, trebuie să revină exact la începutul acestui element de zăbrele. Încă o piesă ridicată, fără probleme, a căzut. Darius și Diana trebuie să repună. Dorian, piesa celor doi. Acesta este un element unde sunt fetele Diandra și Alexia, un element care te face să pierzi timp. Ceva probleme acolo, iată alunecă Diana și Darius. Fiecare mișcare pe la zăbrele le aduce pe fete mai aproape. Deocamdată piesa este în echilibru, cea verde. Vom vedea dacă au prins acolo pe făgaș, pe șgheab. Darius și Diana, se închide punctul aici.
La jumătatea traseului au rămas zeițele. 2-0 pentru Titani. În momentul în care am intrat în joc, m-am gândit la copilul meu pentru că mi-e dor de el. Acesta punct e legat pentru copilul meu și pentru echipa noastră, pentru că noi a fost momentan cea mai bună. M-a rămas încă un punct și plec cu orez și cu faine și cu ulei și mănânc gogoși și acum suntem pregătite! Vreau să aduc punctul câștigător, este ultimul punct, sper să fie ultimul, să nu mai existe alt punct, să câștigăm, pentru că suntem cei mai buni, eu sunt un erou și vom câștiga. E 2-0 pentru Titani. O pereche de zeițe, Emma și Silvia, au răspunsul dacă zeițele vor rămâne în joc sau dacă Titanii, prin Vasile și prin Sebastian, ajutați de Francesca și Uve Dai pentru zeițe, au răspunsul, se închide sau nu jocul aici. Atenție! Start! Această structură de tip tăviță, tipsie, pe ea se pun primele piese. În alergare, în coordonare, în dialog. Toate acestea n-au funcționat până acum în tribul zeițelor. Au ajuns la un moment dat la final, la primul punct, iată ca de o piesă. Cu cât apleci această piesă, această tăviță cu mânere, care are circa 5 kg, Emma și Silvia încearcă să o coordoneze. Vasile și Sebastian au făcut-o deja. 11 zăbrele de lemn trebuie traversate pe rând, într-o anumită cadență, Sebastian și Vasile. Nu vă grăbiți, era frumos! Trec prin a doua deschidere la proba de final. Încă o piesă. Țin în echilibru. Țin în echilibru. Așa! Cu cât mai ușor ajungi, cu atât mai mult așteaptă ceilalți doi. Francesca va face, iată, înălțarea acelor piese alături de Vasile. Uve așteaptă, au trecut acum Silvia și Emma. A doua piesă, sunt două piese pe poziție. Iată, au pus acum Titanii o nouă piesă. Vasile și Francesca, a căzut de fața lui Vasile. Francesca s-a coordonat bine cu Mario la primul punct. Să vedem dacă asta le va da un avantaj zeițelor. Este momentul concentrării. Uve Dai și Emma. Dacă vedem punct de la zeițe, acestea rămân în jos. Iată, pun acolo o piesă și zeițele. Trebuie să pună și Titanii. Încă o piesă a Titanilor. Până când acea 8 este nevoie, până când piesa specială trebuie, iată, ghidonată bine acum de Vasile. A învățat jocul alături de Francesca. Ia-o asta, Bibi, ia-o asta, Bibi! Bibi, ia-o asta, Bibi! Încă o piesă a căzut acolo. Se duce o piesă și la zeițe, piesă galbenă, însă, din păcate, la cum se vede, nu pare să mai fie timp. Vom vedea, am mai văzut răsturnări fenomenale. S-a mai dus o piesă la zeițe. Și în acest moment, însă, ultima de care era nevoie pentru a aduce victoria la 3-0. Ultima piesă verde a fost împinsă peste limita acelui șgheap. 3-0, jocul se închide în favoarea Titanilor. Sunt foarte bucuros că am câștigat 3-0, scor de masa verde, pentru că suntem echipa verde, echipa Titanilor. Și sunt bucuros pentru mine, pentru că mi-am luat cumva revanșa în fața Emei și pentru că e un plus de moral și pentru că mă duc acum în camp și mă duc să inventez o rețetă de gogoși din făină și ulei fără drojdie, ceva, vedem noi cum crește. Sunt destul de supărată, dezamăgită pentru că am pierdut din nou. Energia nu a fost la cote maxime în echipă astăzi. Eu m-am simțit destul de bine pe traseu, dar oricum mă afectează tot vibe-ul din echipă atunci când sunt animozități, așa că cred că asta a fost 80% din ce s-a întâmplat.
Oh, nu am câștigat-o! Gogoș, Orez, Titanii! Bravo! Ce naiba îi aplaudăm, mă, și ne bucurăm pentru ei atât. Dar nu e normal, fair play să-i felicit. Trei foaie și felicit eu pe ei. Dar nu! Nu, mi se pare normal să-i felicit. Da, la pe ce să, treaba lor, show-ul lor acum. Da, și noi suntem spectatorii lor, nu? Ca să ne uităm să-i aplaudăm, nu? Boss, Suntem dă mai fraieri bine ca din și tine tu. data viitoare. Păi ce să dau, boss, că n-am dat nimic să-ți trăiască Ai femeie. intrat pe un traseu, cum nu? Ai avut un traseu, din 3 puncte, 1 trebuia să fie al tău. Ai intrat? Nu doresc rău nimănui, nici măcar lui Marinescu, nu-i vreau rău. Vreau să mănânce și el, doar că nu la masa mea. Dar nu mi-ai dat oricum nicio replică. Aștept momentul în care să fie one versus one. Jocul pentru provizii s-a încheiat, curcubeul a apărut, desigur de ce nu, și o scurtă ploaie dominicană. Avem așa, același trib și-a judecat victoria ca și până acum de când a început acest sezon și acesta este tribul Titanilor. Bravo, Titani! Alex, cum a fost jocul? Spuneai de a arunca mănușa, ai dat o replică cumva, nu i-ai dat lui Cristian o replică prin joc la ceremonie. Cum e, Alex? Pentru mine e foarte bine. Ce să zic? Sunt foarte mândru că noi mâncăm. Nu doresc rău nimănui, nici măcar lui Marinescu, nu-i vreau rău. Vreau să mănânce și el, doar că nu la masa mea. Dar nu mi-ai dat oricum nicio replică. Bine, Marinescu. Personal nu mi-ai dat nicio replică. Okay. A fost un joc pe echipe și punct. Aștept momentul în care să fie one versus one, știi? Ne revedem. Dar indiferent cu oricine. Nu e vorba strict despre tine, poate să fie despre oricine, atât. Pierd sau câștig pe forțe proprii. Da? Corect. Nu mi-ai dat să nu te culci pe ureche. Sau alții, că mi-ați dat mie peste nas. A fost un joc de echipă, da? Eu sunt mândru de echipa mea. Atât s-a putut, domnul Dan. Mergem mai departe și vedem ce este de schimbat. Ce e important e că plecați cu mindset-ul ăsta, foamea dă claritate, însă Titanii pleacă cu resursele câștigate, o mai spunem o dată, 1 kg de orez, jumătate de kilogram de făină, jumătate de litru de ulei. Cu ele mergeți în campul vostru, la fel și voi, zeițe, Națiune Survivor România. Ne revedem la următorul moment, știți foarte bine, mult așteptatul moment, caruselul de emoții, Consiliul Tribal. Ne revedem! Oare cine o fi mers acolo la... Dar nu știu dacă ai apucat să vorbești cu Uve. Eu nu se coordonează cu Marinescu, că îți dai seama, nu e greu. Că nici nu vrea să asculte. N-ai cu cine. Bă, nu mă așteptam să nu- batem 3-0, dar din moment ce ori luat bătaie Marinescu și Cuve prima oară, adică cei mai puternici de la ei din echipă, contra mine și Furmanelu, s-au demoralizat puțin. Mână moartă, mă, pe traseu, mă, bă, Da, degeaba se da. bate cu pumnul în piept. S-au demoralizat puțin. Se bate cu pumnul sigur în că piept da. degeaba, că e mână moartă. Îi lipsește motricitate, îi lipsește partea de coordonare și mai ales în coordonare cu alții, știi? Trebuie să facem focul. Sora mea, lasă-mă mai mâncat, nu mai vine ce știu să-mi faci programul acum. Lasă că pun eu pe foc. Sunt Emma, am 33 de ani, sunt din Timișoara, sunt căsătorită și am 2 copilași. Indiferent de starea mea fizică sau emoțională, eu trebuie să le fiu sprijin și să învăț cum să facă față provocărilor, chiar dacă uneori este epuizant și asta înseamnă să uit de mine.
Știu că a face curat, mâncare și a avea responsabilitatea unor suflete depinde de mine. Poate fi văzut din exterior ca un simplu rol de mămică. Dar eu muncesc de acasă și încerc să-mi susțin familia și financiar. În trecut eram foarte activă. Pictam și aveam lucrări expuse chiar și la Muzeul de Artă din Ploiești. Eram foarte implicată în dans, cântam și făceam și teatru. Dar de când am devenit mamă, am renunțat la pasiunile mele. Dacă voi câștiga, voi folosi banii pentru a-mi deschide propria mică afacere. Vreau să mă întorc la ce eram odată și să mă simt din nou vie. Auziți? Dar cine credeți că e capul răutăților acolo? Emma. Emma? Bă, nu știu, nu-mi dau seama. 100%. Eu zic că fiecare dintre ele are Emma, pentru că o dacă fac contribuție. un vot, o clasează în clasamentul celei mai antipatice persoane. Deci, ascultă-mă, eu m-am certat cu ea pe un primul traseu, când eram cu ea în echipă, că i-am zis că, bă, nu ne avantajează la bârna aia să le trimitem pe a se ascunde, pentru că bârna era destul de înaltă și era mai rapid, logic. Ceea ce ea mi-a zis că eu o jignesc pe ea, că i-am zis că e mică. Și am zis, bă, frate, semna un concurs, zic unele chestii te avantajează, altele te dezavantajează. Și a luat-o super nasol, a început să se răsească la mine, super urât. S-a răsit la mine super urât, zic, fata mea, zic, nu-i problema mea că tu nu înțelegi. Că eu o să am ultimul cuvânt, că de uite și acum mă jignești și ea tot încerca cumva să mă aprindă, era foarte... Să-mi bage cuvinte în gură. Da, să-mi bage cuvinte în gură, zicea chestii și am zis, bă, fata mea, zic, eu nu mă bag în așa ceva, oricât ai dori ca eu să fac acest scandal, eu nu o să-l fac. Și m-am întors și am plecat. Bună dimineața! Astăzi m-am trezit puțin morocănos și obosit pentru că aseară nu prea am avut somn. Mă trezeam din oră în oră, parcă aveam insomnii. Dar mamă, nu te panica că sunt bine. Adi nu se mai trezește? Nu știu. Oare doarme sau e trecut în lumea celor bune? Am întrebat și Lover. S-a mișcat acum câteva minute. A avut o noapte grea. L-a dat Mario afară din casă. S-a prins L-a lăsat la intrare. Să doarmă, să păprești. Noaptea a fost mai grea decât mă așteptam. M-am trezit de câteva ori și dimineață nu mai aveam chef de nimic. La modul am zis să mai stau puțin. Coțofană, mai taci, bă, nene! Ai venit și cu prietenii acum! Bună dimineața! Am încă destulă energie, deși aseară a fost prima seară în care nu am dormit foarte bine. Ce faceți, mă, nebunilor? Sunteți la ședință? Ăștia vorbesc de Consiliu acum. Ia ziceți, mă, cine o să fie eliminat? Ha? Ia uite, era Costa Mare, zice că Marinescu. Cine? Marinescu. Păi Racosta are 1,95 și poartă 46 la picior. Aoleu, așa ceva? Uite, ăsta mic zice că o să iasă Emma. Ce mă place când noi ne înțelegem foarte bine, suntem de fapt complementarele pentru lucru pe care noi facem aici. Suntem o echipă bună. Doamne, ce bine miroase! Mamă, cât de bun e! O să avem toți. Am băgat un pic. Hai să vedem și noi ce-a făcut. Ce-ați făcut, măi, oameni aici? Furmi, vin aici. Ia să văd. Furmi, uite aici. Ia ăsta. Ai pus ulei? Bă, vreau și eu să...
Să gustăm un pic. Mamă, ca langoșul arată să moră. Așa-i? Mini langoș. Ia Vikingule, vine încoace. Deci la Viking. Astăzi am avut și altceva de mâncare în afară de orez și cocos, pentru că am câștigat la joc făină. Avem cocos, avem crabi, avem făină, avem... Doamne, e o mâncare pentru o lună. Avem echipă, avem valoare. Avem de mâncare! Așa mi vine energia și mă simt bine în fiecare zi și mă adaptez mult mai bine. Numele meu este Dorian Afro, am 32 de ani și sunt coregraf. Dansul îmi facem inima să bată. Este marea mea iubire. Sunt de origini din Camerun, într-o familie foarte săraci, am mulți frați și sorori. Am fost un imigrant și am suferit foarte mult. Am venit în România din cauza războiului și sărăciei. Sunt aici pentru a câștiga. Sunt gata să concurez pentru ca visul meu să devină realitate. România este a doua mea acasă, unde simt că aparțin cu adevărat. Cu premiul mi-aș cumpăra o casă și mi-aș deplini ce mai mare vis. Vreau să mă căsătoresc cu o româncă și să am o familie frumoasă. Follow me, baby, you can say the Bă, light. uite-te la ăsta, că n-am încredere în You can el. love to see me move through the night. Oh, yeah, I'm gonna fight, shoot me high. I don't know. Dă-ți mișcarea asta așa. În dimineața asta m-am trezit super odihnită, am și visat foarte mult, ceea ce mi se pare incredibil. Am cu totul altă energie, cred că am început deja să mă obișnuiesc un pic cu ambientul, cu această insulă. Sunt Silvia, am 44 de ani, vin din Timișoara și sunt instructor de fitness. Sunt una dintre acele persoane care își urmează instinctele, își ascultă inima, nu se tem de schimbări și își susțin alegerile. În trecut am lucrat ca prezentatoare TV la o stație de televiziune din Timișoara. Bun găsit, dragi prieteni! Bine ați venit la... Am avut o perioadă minunată și chiar am iubit ceea ce făceam. Totul s-a schimbat atunci când l-am cunoscut pe soțul meu. Era instructor de dans la lecțiile de tango argentinian la care participam. A fost dragoste la prima vedere și am simțit că acela a fost momentul nostru. A fost clipa în care am vrut să mă căsătoresc și să îmi întemeiez propria familie. Împreună avem o fetiță care acum are 8 ani și sunt foarte mândră ca mamă că am renunțat la tot ca să mă dedic creșterii ei. Pentru mine, familia este pe primul loc.
Sunt foarte determinată și încăpățânată atunci când îmi pun în minte să ating un obiectiv. Dacă voi câștiga, voi economisi banii pentru viitorul și educația fiicei mele și poate voi folosi o parte din ei pentru renovarea unei case vechi pe care o avem la țară. Diseară o să avem consiliu. Primul nostru consiliu. Aveți emoții? Da. Nu. Păi ce să ai, băieți? Îmi iau asta cu mine. Tatuajul lui Larisa. Nu mă simt vizată, doar că aici lucrurile sunt super imprevizibile. Și nu ne cunoaștem între noi chiar atât de bine încât să ne dăm seama care ce gândește. Cum credeți că o să fie partea asta? Credeți că o să fie ca întotdeauna sau o să se schimbe ceva? Eu cred că o să ne surprindă. Adică cum o să se voteze? În secret sau O să fie ceva de la ce nu o să ne așteptăm. Da. Eu nu exclud nici partea ca ei să ne voteze pe noi. Că eu nu mă supăr pe nimeni. Nu mă gândesc niciodată că sunt vizată sau nu sunt vizată sau cui place de mine sau că trebuie să fac pe plac cuiva. Eu știu că acasă Răzvan o să descurce minunat, tocmai de aceea nu mă vrea acasă, Nici ca pe să-mi mine mă vrea nimeni demonstreze acasă. cât de bun el este în lipsa mea. Și cred că vrea să scape de gura mea ca să-l cicălesc pe Marinescu mai mult. Marinescu, când o să duc acasă, o să fie Smirnă. Fie că voi fi votată, fie că să rămân, fie că voi fi votată să plec acasă, o să fie totul cu fruntea sus și fericită că am trecut pe aici, că am văzut despre ce e vorba, sau că o să mă duc acasă și o să îmi țin în brațe tot ceea ce însemn eu, adică familia mea. În câteva momente, concurenții vor veni aici pentru primul Consiliu Tribal al sezonului. În această seară, călătoria unuia dintre concurenții din tribul Zdeițelor va lua sfârșit. Dar ceea ce concurenții încă nu știu, iar voi veți afla înaintea lor, este că de acum înainte nu doar voturile decid soarta concurenților, ci și destinul. În fața mea se află 9 urne. După cum puteți observa, aceste 9 urne ale destinului arată la fel. Dar conținutul lor este diferit. 5 dintre ele conțin sânge, iar 4 dintre ele conțin apă. Concurentul propus spre eliminare de către trib va trebui să aleagă una dintre aceste 9 urne, pe care apoi o va sparge. În cazul în care urna destinului aleasă conține sânge, concurentul va merge la duel cu cel desemnat de către deținătorul colanului de imunitate. Dacă urna destinului spartă de el conține apă, acesta poate alege pe altcineva din tribul lui, împotriva căruia să lupte la duelul de eliminare, cu excepția celui care deține colanul de imunitate. Haideți să aflăm ce va decide destinul pentru ei în această seară. Bine ați venit, zeițe și titani, la primul Consiliu Tribal al acestui sezon. Ați venit însoțiți de multe simboluri. În primul rând, torțele voastre, pe care le-ați lăsat acolo în rastel, ele simbolizând viața voastră în Survivor.
Titanii sunt liniștiți sub protecția totemului de imunitate câștigat în bătălia imunității, în timp ce în tribul zeițelor domnește neliniștea. Doar Uvedai, deținătorul colanului de imunitate, are protecție. Trib al zeițelor, în această seară, unul dintre membrii tribului vostru va părăsi competiția. Titani, ați purtat anumite discuții în ceea ce privește situația existentă în tribul zeițelor și mai ales în ceea ce privește neliniștea care le-a cuprins. E un freamătă jungla. E și normal, din primul Consiliu Tribal și deja avem neliniște. Vasile, spuneai despre Cristian că ar fi mână moartă și că degeaba se bate cu pumnul în piept. Tu cum vezi lucrurile? Tu crezi că ești mai bun decât el dacă cumulăm situația luptelor de până acum? Nu este cum pare. Nu a arătat absolut nimic. De ce n-ați avut curajul, asumarea să veniți să-mi spui în față ce ai de spus? Ce să spun? Că e slab? Dacă mă veți dovedi foarte bine, dacă vă voi dovedi, atunci biletul către România. După ce a arătat pe traseu, nu este cum pare. De fapt, cum zice el. Nu a arătat absolut nimic. Dacă sunt mai bun decât el, asta nu știu. Rămâne de văzut dacă ne vom întâlni pe traseu, să vedem cum va fi. Dar, dacă mai rămânea în tribul nostru, îl consideram mână moartă, da. Adică, dintre toți băieții, chiar nu știu, nu mi s-a părut atât de tare cum spune el, că eu sunt Marinescu, că eu dreg, că eu fac. Darius, tu erai de acord și spuneai, apropo de Zmeu, că e doar cu numele și mai puțin pe traseu, la nivel de ofertă pe traseu. Până în momentul de față, suntem într-o competiție și Marinescu, de la inimă, tot spun, frate, adică nu a dat poate cei mai buni de la el. Poate și traseurile, în mare parte, l-au incomodat, pentru că și la primul traseu, când a fost contra mea, a intrat într-o zonă în care era mult mai greu să iasă afară, având în vedere înălțimea pe care o are. Deocamdată suntem încă la început. Nu aș putea să mă exprim chiar foarte sigur asupra aptitudinilor pe care le are. Adică viitorul ne va spune dacă într-adevăr este așa sau nu. Cristiane, cum vezi tu această luptă, să spunem, dincolo de lupta de pe trasee în acest moment? Ce spun băieții? Nu sunt de acord cu ceea ce spun ei. Momentan este mult prea devreme să tragem niște concluzii și vreau să le spun doar atât. Dacă eu am fost văzut slab de către ei pe traseu, atunci vă las pe voi să dați toată energia acum, ca să nu mai aveți energie mai încolo, în această competiție. Și lăsați-mă pe mine așa cum sunt. Am fost chiar așezat și rezervat în competiția asta. Nu cred că am deranjat pe nimeni atât de mult. Au început să iasă toate aceste flăcări din partea lor după ce am plecat din trib. De ce n-ați avut curajul, asumarea să veniți, în cazul tău, da? Că tu ai vorbit astăzi, Vasile, să-mi spui în față ce ai de spus. Ce să spun? Că e slab? Sau că nu ești așa tare cum te dai tu? Dacă vreau să mă impun, aș fi putut să fac treaba asta, dar n-am vrut să deranjez pe nimeni. Nu ne deranjăm, stau eu în colțișorul meu și fiecare să facă ce activitate își dorește el. Ok, dar pe traseu? Au fost niște trasee pe echipe, da? Nu a fost trasee 1 versus 1. Să ne amintim când domnul Dan a zis 3, 2, 1, start. Primul care ajunge pe litoral, să mă exprim așa. Că cine a fost primul? Păi cine a fost primul? Păi tu ai făcut un not de performanță de mic copil și tu... Ambal am făcut de performanță, nu un not de performanță. Da? Bine. Am demonstrat cardio, am demonstrat rezistență, dar în fine nu trebuie să vă demonstrez vouă nimic, trebuie să demonstrez doar mie. Bine, Marinescule. Alexia? Cristian mereu când îi se spune ceva
Du-te, tai o nucă de cocos, nu știu. Du-te, pune lemnul ăla acolo, nu știu să fac asta. Pune un pic de orez în apă, nu știu să fac. Noi știm, fetele și el ca bărbat, nu știe, adică nu că nu știe, nu poate, nu vrea. E foarte lene să facă, să se implice în camp, este complet, cum a zis Vasi, mână moartă. Îi dau dreptate. Emma, care e părerea ta despre Cristian în momentul ăsta? Marinescu este un om greu de strunit, dar eu sunt o persoană care strunește munții, adică mută munții din loc. Adică nu mi este greu să negociez cu el. Adică și când nu vrea și este încăpățânat, eu îl mișc ca să facă ceea ce îmi doresc eu. Dar eu consider că, pentru că sunt mămică, știu cumva cum după să-i aduc recompensa. Emma, fii atentă. Vasile spunea despre tine că ai fi capul răutăților în tribul zeițelor. Nu că am zis că e capul răutăților, am spus că dacă Emma ar veni la noi în trib, ne-ar strica apele, pentru că știm foarte bine discuțiile dintre Viking și ea. Dacă Emma ar fi venit la noi, n-ar fi stricat buna dispoziție și celorlalți, pentru că nu poți să stai cu cineva care îl vezi că se ceartă. Adică sunt convins că ar fi fost discuții între ei doi. Dar în afară de Adi, cu care dintre voi am avut eu vreun conflict sau pe care nu le-am respectat? Mă refer la Adi. Dacă ai fi fost la noi în trib, tu te ceri cu el, dar și noi simțim tensiunea asta. Eu cred că voi ar trebui să vă gândiți cum să domoliți. Dar stai puțin, eu nu pot să-i controlez lui cuvintele și mișcările lui. N-am zis că nu-ți dau dreptate. Ziceam doar ca atmosferă. Eu fac parte din femeile care nu acceptă anumite glume. Atât timp cât mă respectă, eu o respect și n-am absolut nimic cu el. Te-am salutat, am bătut palma cu tine, n-am nicio treabă cu el, este om ca și mine, avem aceleași drepturi aici. Adi, cum te raportezi la ce auzi despre tine? Ce să zic? Eu așa sunt, glumeț. Și toate glumele pe care le-am făcut, nu le-am făcut cu direcție. Dar ea le-a luat în piept, gratuit. Deci nu i le-am dat și le-a luat, le-a preluat. Pac. N-am înțeles. Așa a înțeles ea. Toate n-au fost despre ea. Dacă ea s-a simțit și le-a însușit aceste glume, mi-am pare rău. Dar, uite, m-am domolit și nu mai am treabă cu Emma. Pot să-i dau și eu răspuns? Te rog, Emma. Eu tocmai am spus că îl apreciez, că nu mai este exploziv cum era înainte. Nu mă deranjează atitudinea lui de a se bucura. Mă deranjează alte gesturi pe care el le-a înțeles și nu vreau să le discut aici. În momentul în care spui că eu le-am luat în piept, vreau să cred că toți avem un pic de nebunie că am venit aici și rezistăm în Survivor, dar vreau să cred că avem și o parte sănătoasă în noi. Deci, faptul că le-am luat personal este pentru că am discutat noi trei sau noi doi. Nici nu mi-aduc aminte, noi trei. Dar rămâne așa, noi trei, să zicem. În marea majoritate a cazurilor eram un grup. Și eu când râd cu grupul, râd cu tine, nu râd de tine. Dăm voie să aduc și un alt unghi de vedere. Francesca, ce părere ai tu despre Emma? Simt că se atacă într-adevăr destul de repede. Când i-am spus că avem nevoie de o persoană mai înaltă pentru acea bârnă, pentru că e logic, matematic, dacă ești înalt, treci mai ușor peste ea, nu? Și ea s-a atacat, s-a simțit jignită că am făcut o mică, ceea ce nu are niciun sens. Și de acolo s-a evit o discuție în care s-a prins, n-am înțeles exact ce s-a întâmplat și așa am putut eu să-mi dau seama cam care e felul ei de a comunica și de a trata o situație. Și atunci mi-am dat seama că e puțin toxică ca și persoană. Aș vrea să-i răspund că... Te rog, Emma. Deci, faptul că ea are un ton foarte calm și este foarte domniță și eu sunt mai bătăioasă și am un ton foarte puternic, nu înseamnă că nu pot vorbi cu ea de la egal la egal. Faptul că ea îmi spune, ești mică... N-am zis așa, iubita mea. Dar tu mereu te ataci, Emma, când e vorba de înălțime. Lasă-mă să vorbesc cu Francesca. Nu pot să te las pentru că îmi bagi cuvinte în gură, așa ai făcut și la acel joc. Se numește respect, bun simț. Nu te-am întrerupt. Faptul că unii încearcă să se poziționeze mai sus decât ceilalți, mie nu mi se pare normal. Și toți au dreptul să joace. Nu poți tu să-mi spui mie,
Tu nu o să faci față la ea că nu știi cum reacționezi. Nu știi asta. ce iese din mine. Poate nici eu nu știu ce o să iasă pe traseu din mine. Faptul că ai o miză, atunci iese din tine animalul ăla care dă tot ce poate până la moarte. Deci nu mă trata ca și cum eu n-aș putea, ceea ce tu poți. Înțeleg, ai făcut sport, te duci la sală. Nu știi ce iese din mine, din Ina, din toată. Am înțeles, dar Asta nu e am spus părerea mea. asta. Apreciez răspunsul, dar nu am spus asta. Nu ți-am spus-o niciun moji din tors. Suntem la Survivor, avem nevoie de strategii. Toți avem calități diferite. Emma, e logic, e matematic. Nu te-am jignit când am zis că ne trebuie o persoană înaltă ca să sară mai ușor o bârnă. Nu ai cum să te ataci. Pe mie mi-ai spus. Suntem la Survivor, Emma. Trebuie să facem strategii. Tocmai, trebuie să învățăm să facem echipă toți cu toți. Nu, tocmai asta e greșeala noastră, Emma, în strategiile toți. noastre, pentru că și Exclus. eu ieri am avut discuție cu voi vis-a-vis de joc. Adina, care este mică, a adus punctul. Dar eu nu zic foarte bine, Da, asta da, nu înseamnă. scuză-mă, intervin și eu. Tocmai că pe Adina am ales-o tocmai strategic în Exact, comparație cu cu Biță. Biță. Adică așa Aia aici a fost o strategie. Voi ați spus că Biță este cel mai bun dintre voi toți care ați exersat pe partea de final. S-a fost foarte bun pe traseu. De ce credeți? Sunt anumite jocuri în care ne avantajează că suntem scunzi și alte jocuri în care ne avantajează că suntem înalți. Și Marinescu ieri a jucat pe înălțime cu voi. Vi se pare că v-a adus un avantaj? Asta nu a fost vina doar a lui Marinescu, s-a lucrat în echipă. Francesca? Simțeam că merg pe vârfuri mereu când eram pe insula Zeițelor. Emma, mi-era greu să iau inițiativă sau să iau o decizie pentru că tu ziceai, păi nu, că... Dar de ce trebuie tu? Că nu lua nimeni, Emma, eu vreau să câștig competiția asta, n-am venit aici să nu vă super pe voi, tu înțelegi? Aș vrea să aduci toate punctele pe care le iei și să nu mai ratezi niciun meci. Doamne ajută! Ușor, ușor ne apropiem de momentul votului pe care voi, trib al zeițelor, îl veți exprima. Altfel spus, așa cum știți, veți nominaliza. Există o nominalizare a tribului, toată lumea, inclusiv Uvedai, purtătorul colanului de imunitate personală, veți face această nominalizare și apoi vom afla un nume de concurent sau concurentă propus preliminar. Apoi, când vom ști din urnă voturile, Uve, am să te privesc în ochi, Uvedai, și ne vei spune și vei face nominalizarea. Dar până atunci a sosit momentul ca tribul zeițelor să nominalizeze primul concurent propus preliminar al acestui sezon. Uve, te rog, faci onorurile pentru prima dată în acest sezon, nominalizările. Da, capitane. Aceasta este nominalizarea mea și spre bunăstarea noastră să sperăm că e de bun augur. Nu cred că se poate adapta la viața pe insulă. Cred că îi lipsește foarte mult tot stilul ei de viață de acasă și am simțit că nu este un ajutor. Plus are ceva de comentat mereu la adresa tuturor.
Ia să vedem noi. Am ales să votez cu ea strict din atitudinea și implicarea ei în camp. Consider că nu s-a integrat absolut deloc. Consider că ea știe doar să dea indicații, nu le și pune în practică. Așa că votul meu merge spre Larisa. Sper să, nu știu, să ajung acasă. Cred că îi facem un bine. Mi-aș dori tare mult să ne vedem acasă și să mergem să mâncăm împreună ceva, pentru că așa ne-am înțelege perfect. Dar aici mi se pare normal ca atunci când îți dorești ca ceilalți să facă lucruri, să participi și tu și să faci cu ei cot la cot. Te pup! Autoritară pentru stilul meu. Care a lucrat cel mai puțin în camp și de aceea am ales-o. Și are mersul legănatul, șa-la-la, la-la-la-la. Bro, vezi că de aici trebuie să votezi. Ușor cu mâinile, Ce crezi, că face cineva pâp? O votez pe colega mea, Alessia, pentru că trebuie să plece acasă. Vă pup! Merge. Merge, întotdeauna ești aici. Și te-am pupat. Deci pe mine m-ai votat. Să înțeleg.
Tribul Zeițelor a nominalizat. Haideți să vedem prima sesiune de nominalizare a acestui sezon. Primul vot exprimat de Tribul Zeițelor este pentru Emma. Un vot Emma. Emma. 2 voturi Emma. Larisa. 2 voturi Emma, 1 vot Larisa. Mergem mai departe. Emma. 3 voturi Emma, 1 vot Larisa. Larisa. 3 voturi Emma, 2 voturi Larisa. Următorul vot e scris mai mult și scrie Alexia, bye bye. Trei voturi Emma, 2 voturi Larisa, 1 vot Alexia. Larisa. 3, Emma, 3, Larisa, 1, Alexia. Larisa. 4, Larisa, 3, Emma, 1, Alexia. Emma. 4, Larisa, 4, Emma, 1, Alexia. Acest vot este foarte important, extrem de important. Poate fi votul decisiv. Am putea avea egalitate dacă nu este pentru una dintre voi, Emma și Larisa. Dacă este însă pentru una dintre voi, Emma sau Larisa, atunci aceea devine nominalizarea pentru eliminare din partea Tribului Zeițelor. Iar acest nume este... Acum a sosit momentul ca destinul să-și spună cuvântul. În acest consiliu lucrurile arată la fel ca și până acum, mai puțin acolo. Emma sau Larisa, atunci aceea devine nominalizarea pentru eliminare din partea Tribului Zeițelor. Iar acest nume este Larisa. 5 voturi Larisa, 4 voturi Emma, 1 vot Alexia. Larisa, primul nume rostit în dreptul formulei în pericol de eliminare din acest sezon. Cum te simți, Larisa? Sunt surprinsă să știu că sunt 5 voturi, deși știu clar de la cine sunt primite. Ce știu de la cine sunt primite? Probabil mă consider o persoană puternică și vor să mă elimine. De obicei, cred eu că ori deranjezi, nu știu cât de mult am deranjat sau dacă am deranjat, sau te consideră echipa o persoană mult prea puternică și vor să te elimine. Alexia, trebuie să spui ceva. Marinescu, în primul rând vreau să încep că numele meu se scrie cu X, nu cu S. Deci cum se scrie cu? Cu X, dragostea Cu X, mea, Alexia. viața Pot, domnul mea. Dan, să duc să scriu iar? Lasă. Cu X? Da, acolo nu te mai deranja, că ai destul de multe lucruri ce trebuie să le faci în camp. Păi, măi, fetelor, în primul rând, voi
vreți Dar să de unde faceți știi că eu te-am totul... votat pe tine? Irelevant asta. E logic. O luăm prin eliminare. Eu votai pe Emma? Hai, nu fi... Nu, dar puteam să mai aveam și alte variante. Bun, în primul rând, voi Adică, tot ce vreți, vorbesc. doar noi două. Vorbesc. Și eu vorbeam înainte. Voi tot ce vreți să faceți în camp, voi vreți doar afirmare. Eu n-am venit aici Larisa, pentru că sunt lucruri de făcut în campul ăla. Păi da, le faceți Larisa, și tu nu mai este loc să facem. Eu întotdeauna vreau să fac după ce voi faceți. Doar noi facem. Auzi, Larisa? Asta discutam inclusiv cu Roxana sau cu cine mai discutam. Să facă Dacă voi faceți ceva, dacă nu ai mai avea scoateți inițiativă, te poți ochii. duce. Păi voi vă băgați peste tot. Nu e adevărat, Eu ți nu se pare... am venit Auzi. pentru afirmare aici. Emisiunea asta nu este despre mine, nu este despre tine, nu este despre Emma, nu este despre cineva, nu este despre noi toți. Larisa. Să dovedim ceea ce putem. S-a făcut o regulă în junglă. Cine merge, intră în junglă. Așa. Aduce lemne pentru foc. Ai Când s-a adus vreo făcut crenguță? Când s-a făcut regula asta? Când s-a făcut? Auziți, când s-a făcut regula cu crenguțele? Acum 2 zile? Da, mă, dacă vin reguli doar de la Emma. Nu. Că doar Emma e cea care vrea să facă și după ne scoate. Păi nu, dar după ne scoate Ne ochii. ocupam de acoperiș acum 3 zile sau când n-am făcut. Așa. Eu sunt inginer. Hai să facem aia, hai să facem aia. Dar hai să facem aia. Și tu Am stai zis și eu. te uiți la noi. Am Da, zis ai eu spus asta. că ești inginer. Nu, Da, eu ai doar am spus. spus că am o facultate în spate. Asupra Larisei e o sabie de pirat, sabia lui Damocles. Ne întoarcem la solemnitatea momentului. Mergem la tine, Uve. Pentru că deții colanul de imunitate individuală, va trebui să-mi spui numele concurentei sau concurentului pe care dorești să-l trimiți la eliminare împotriva Larisei. Orice avantaj, cum este faptul că am acest colan, vine și cu o răspundere. De data aceasta, răspunderea nu este doar pentru mine, este despre trib, este despre echipă, este despre conexiune, este despre supraviețuire la urma urmei. Drept urmare, n-am să mă dezic de ceea ce s-a exprimat în majoritatea voturilor. Drept urmare, următoarea persoană pe care o nominalizez este Emma. Emma, te așteptai? Ai scăpat de aici din urnă, dar iată că nominalizarea a venit către tine. Îl apreciez foarte mult pe Uve și chiar nu am niciun fel de problemă că m-a votat. El nu a trăit cu noi. Normal că el trebuie să aleagă în funcție de voturi. Eu am fost următoarea și în funcție de persoanele cu care a stat mai mult. Pentru că Larisa, de foarte multe ori, în dialogul pe care le-a avut cu Alexia, m-a pomenit pe mine, vreau doar să spun un singur lucru. Se numește Survivor, luptăm într-o echipă, va fi un singur câștigător. Problema ta este faptul că te deranjează când trebuie să faci lucruri. Nu cred. Eu nu am spus... Nu cred, asta te-am te lăsat să contrazic, vorbești dar te despre mine. contrazic. Te-am lăsat să N-am vorbești cum. despre mine, te Ok. rog. Când eu am spus, mi-aș dori ca fiecare care se duce în pădure... Dar nici tu nu mergi în pădure. Lasă-mă să vorbesc, Ce te să rog, vezi? după vorbești. Când vine la întoarcerea lui, 2 crenguțe, nu este obligat doar Uve să aducă lemne, că este Sau bărbat, eu. sau Diana. Alexia, sau cine se duce în pădure. Nu te duci în pădure, te duci pe plajă. Are nevoie. Azi am muncit Uve și Roxana la casa aia, care o să o avem, că arată ca o casă, foarte mult. Emma, Au și spune-mi nevoie tu, de- eu n-am făcut nimic. Lasă-mă, Păi te nu, rog dar să-mi așa termin pare, că o dai ca și cum eu nu discuția. fac nimic. Te-am Au ajutat să nevoie- gătești, am Larisa, cărărit, lasă să am făcut de termine. toate, doar ție ți s-a pus pe lemnele alea. E, dacă voi ați adus deja lemne, nu știu. Nu o să mai vorbesc nimic, să mergem la joc și acolo decidem. Cu toții ați votat concurentul care va merge la duel din partea tribului. Larisa. Uve, tu ai ales cel de-al doilea concurent trimis la duelul eliminatoriu. În cazul acesta, pe Emma. Dar acum a sosit momentul ca destinul
să-și spună cuvântul. Celălalt trib. În acest consiliu lucrurile arată la fel ca și până acum, mai puțin acolo. În acel punct al Consiliului Tribal, vedeți 9 urne. Sigilate, care arată identic pe din afară. Ei bine, acestea sunt urnele destinului. Fiți foarte atente. În interiorul uneia dintre ele se află răspunsul la întrebarea: cine va părăsi competiția Survivor România în această seară? Dintre noi două sau? Nu mai înțeleg nimic. Hai să vedem. What is this? Doar nu plânge. Larisa, concurentul votat de către trib. Va trebui să faci următoarea acțiune. Să alegi și să spargi una dintre aceste 9 urne pe care le vezi acolo. Tu, Larisa. Ok. Cei de acasă știu deja. 5 dintre ele conțin sânge. Dacă în interiorul urnei pe care o vei sparge se va afla sânge, te vei confrunta la duelul de eliminare cu concurentul nominalizat de Uve, și anume Emma. Deci situația rămâne exact asta. Larisa, alte 4 urne conțin apă. Apă înseamnă că nu pleacă. În situația în care urma pe care o spargi conține apă, vei obține un avantaj uriaș de forța apei. Și anume, vei putea să anulezi decizia lui Uve de a intra pe traseu cu Emma și îți vei putea alege adversarul pe care îl preferi la duelul de eliminare. Evident, mai puțin pe Uve Dai, purtătorul colanului de imunitate în această seară. Larisa, mergi și alegeți destinul. Poți alege oricare urnă . Domnul Dan, în seara asta, dacă va trebui să plec acasă sau dacă va trebui să rămân, alegerea o face doar Dumnezeu. Eu cred cu tărie treaba asta, nu în voturile colegilor mei. Adică
dacă aș pleca, aș fi supărată că aș fi vrut să mai trăiesc aici. M-am acomodat, nu simt foame, e ok. Dacă trebuie să merg acasă, mă duc cu tot dragul în toată civilizația și în toată viața mea de dinainte, cu drag. Acea urnă, Larisa, îți poate hotărî destinul. Dă-i glas, fă-o să vorbească, ești prima care face aceasta la semnalul meu. 3. 2. 1. Lovește, Larisa. Mergem la duel. Urna destinului a vorbit, prima urnă. Iată sângele, ceea ce înseamnă M-am pătat de sânge. sânge chiar pe bandana galbenă, că vei merge la duel, la duelul care fusese stabilit deja cu concurenta trimisă de Uvedai, adică cu Emma. Tribal Titanilor, mergeți pe insulă, liniște, reconfigurare. Tribal Zeițelor, mergem la primul duel eliminatoriu pe care, iată, l-am decis prin urna destinului. Larisa a lovit-o. Se conservă această bătălie cu Emma. Trebuia să se întâmple, se întâmplă. Mergem la duel Națiune Survivor România. Ne revedem la duel cu Tribul Zeițelor. Emma, Larisa, doar voi puteți lua torțele. Primul duel de eliminare al acestui sezon le are protagoniste pe zeițele Larisa și Emma. Urna destinului și-a spus cuvântul, iar una dintre cele două va părăsi competiția la finalul duelului din această seară. Larisa. Da. Lucrurile au condus către acest dezdodământ. Desigur că în spiritul total Survivor, destinul este la propriu și la figurat în mâinile voastre. Cum te simți? Vreau să dau totul până la final. Votul a fost la ei, decizia rămâne la mine, bineînțeles, dar acolo. Eu pe principiul ăsta merg. Emma, și tu ți-ai dorit mult să fii aici. Te-ai demonstrat și în bătăliile de imunitate. Și totuși ai ajuns aici, deși n-ai fost tu prima alegere, ai fost votată. Cu ce sentimente la bătălia asta, Emma? Am crezut că în viața asta, în afara faptului că am avut bucuria de a aduce pe lume două comori copiii mei, am crezut că nu o să mai mă surprindă nimic și că nimic nu va mai crea emoții și sentimente. Am simțit de azi că o să fiu votată pentru că am simțul ăla Al șaselea în plus, da. Ideea este că nu mă așteptam să am emoțiile de acum. Aici veți lupta cu o furcă de mici dimensiuni. Sunt 7 piese. Ele vor trebui deplasate una câte una printr-un grilaj de lemn. Grilajul ăsta de lemn e suspendat pe cordeline. Faptul că el e suspendat, voi călcați prin niște spații predefinite, înseamnă că se mișcă. Va trebui cu maximă atenție să purtați această mică furcă care ține piesa și să o deplasați dintr-o parte, de la un postament, până la o tijă care la rândul ei are o mică paletuță. Pusă pe paletă cu mare atenție și repetată povestea asta de 7 ori. În situația naturală, că e legea gravitației în care cade piesa. O luați
și o puneți pe primul postament de unde ați pornit cu ea. De acolo o ridicați și o transportați până la final. Bun. Mult succes amândouă fetele. Le aplaudăm, le susținem cum o să doriți, dragă trib al zeițelor. Și voi, zei, să înceapă jocul. Dacă drumul meu va trebui să se oprească aici, aici se va opri. Dacă voi continua, Dumnezeu mă va ajuta și voi lupta oricum până la final și am presentimentul că o să rămân până la final. Indiferent de care va fi rezultatul, mă simt o luptătoare. Porniți, vă rog! Puterea de a reveni, despre asta este vorba la Survivor. E foarte fragil echilibru, trebuie să fie foarte atente fetele. A căzut o piesă, mișcare repetitivă, joacă ultima piesă. Emma și Larisa se strecoară prin grilajul de lemn cu o piesă prinsă în furcă. Este un grilaj suspendat. A plasat. E în ordine. Trecând prin toate acele deschizături, ajunge din nou Emma, apoi Larisa. Mișcare repetitivă, care însă trebuie executată cu priză perfectă. Cu ambele picioare în acel pătrat, ultim pătrat, au parcat ambele fete câte două piese. O a treia piesă, apucată de Larisa. Cumpănește și Emma. S-au prins două. Pus Larisa cea de-a treia piesă. Să vă imaginați că această tijă este și aprinsă în ultimul pătrat. Această piesă, acest grilaj este practic, a căzut o piesă. Emma trebuie să o ia de la capăt. Hai, Larisa. Poziționează cu atenție, ușor. Haide. Larisa are 4 piese. Puterea de a reveni, despre asta este vorba la Survivor. E foarte fragil echilibru, trebuie să fie foarte atente fetele. O piesă plasată regulamentar de Emma și revine. Pentru că ultima pe care ai pus-o este mult spre exterior, da? Ok. Uite-te cu atenție, e înclinată spre exterior. În față acolo, da? Încearcă să le pui deasupra, să nu le pui... O a 5-a piesă plasată de Larisa, a 2-a plasată de Emma. Încă o piesă prinsă de Emma. Încă o piesă prinsă și de Larisa. Cu fiecare piesă plasată, miza Plasează mai pe față. este foarte, foarte important să nu atingă. Foarte a bine. plasat a 3-a piesă Emma. Hai, Emma, las-o. Da. Larisa plasează. Ușor, Larisa, Încă o piesă. Este a 6-a piesă din cele 7. Cu maximă atenție Larisa le așează și, Hai, Larisa, din păcate, au căzut. Va nu trebui te cu repeziciune să se replieze. Haide, repede, Da, hai. acum, de această dată, este șansa Emei să vedem Larisa, trebuie cum să o le fructifică. foarte bine una peste cealaltă.
Practic, fiecare milimetru de piesă Calmă. trebuie Respir. aduse Mai în față, mai în până la față, mai în capăt. față. O piesă este pe poziție la Larisa, așa cum văzusem mai Larisa, devreme hai. și la Emma. Pe drum ușor, ușor. 4 piese plasate de Emma. Mai este o piesă acolo, Larisa. Hai, du-te. Nu te grăbești. Trebuie luată și acea piesă de către Larisa. O preia acum. Ridică genunchii în față, așa. Și înapoi, așa. genunchii sus, În foarte față, bine. așa. Un efort considerabil Hai, deja, hai, bine, a așa. rămas piesa pe poziție. La Larisa, 4 piese sunt plasate de Emma. Începe din nou amplasarea pieselor albastre de către Larisa. Hai, nu te grăbi. Cu calm, concentrat, cu dârzenie, luptă fetele în primul duel eliminatoriu al sezonului întoarcerii la rădăcinile Survivor. Larisa o așează foarte bine, da? Cât mai dreaptă, să nu Mai în iasă față, niciun... Emma. Mai... Exact. Așa. Plasează Mai Ușor, în Larisa. față. Așa. Larisa, a doua piesă. Piesele de la baza acestui turnuleț nu pun problemă în primă instanță, însă, exact ca și în construcțiile arhitectonice, maniera în care faci baza, în care îți pregătești baza, definește și Hai, vârful. da, pune ușor. 5 piese roșii la Emma, 2 piese albastre la Larisa. Larisa ajunsese la 6 puse pe poziție, au căzut, a luat-o de la capăt, la fel făcuse și Emma la început. Hai că nu mai este, bravo. Haide. Încurajări din partea tribului au căzut acum la Haide, Emma. haide. Lasă piesa jos. Vor trebui preluate la Emma. Oh, nu. Haide, Emma, nu s-a terminat. Căzut o piesă la Larisa. Este clar un duel al nervilor, în primul și în primul rând. Haide, Emma. Ai văzut orice posibil. Cea de-a patra piesă plasată pe tine și nu te mai uita altundeva. de furca Larisei. Larisa, să știi că tot e ușor înclinat. Emma, trebuie să te concentrezi să le pui pe drept. Nu știu ce înseamnă Să pe nu drept, fie că în nu văd. diagonală când ajungi la a 4-a, 5-a. Nu văd. Încearcă să fie cât mai aproape pe marginea descăturile. E pe poziție de a plasa Asta. cea de-a doua Așa, piesă, exact. Emma. A plasat-o pe poziție, în timp ce Larisa, iată, un singur pas, practic o mișcare la Larisa a angrenat acel turnuleț care stătea în echilibru. Bătălia este strânsă, secundă să ajung acolo. Este foarte important cum așez a doua nervii piesă. sunt întinși la maximum. Roxana cu important. încurajări pentru Larisa. Fetele luptă. Fetele sunt în Survivor, amândouă, Hai, Larisa. și își demonstrează locul. Hai. Calmă, calmă. Te O calmezi, piesă Larisa? a rămas Stop. pe structură Stop. la Larisa Emma, și pe ea va clădi respiri. Te turnulețul. calmezi, tragi aer adânc în piept. Iată ce face Roxana pentru Larisa, face acum Alexia pentru Emma. Împrimești acolo. Relativ Super, la a te super, calma. Ușor, perfect, te-ai întors. Interesantă Du-te la picioare. tehnica Larisei, într-adevăr, foarte bună. Foarte încet, nu te Hai. răpezi. Zi. Așa. Hai. Este primul duel eliminatoriu al sezonului, Excelent. Hai, Emma. E ok? Da. un sezon imprevizibil. Bun, perfect ai pus-o, să știi. Doamne ajută! Plus Larisa 2, care sunt într-adevăr poziționate mai către zona de optimă a construcției. Să vedem cum merge. Ea are 2, Emma are 4 din cele 7. Nu te grăbești. A. Calm, da? Hai. Noi. Gândiți-vă că trebuie să fii atentă, să vezi nici prea repede să te deplasezi,
pentru că vei angrena acest grilaj suspendat pe cordeline. Evident, nici prea încet. Cealaltă evoluează. Încet, Așa. ușor, ridică genunchii. Încet. Este rândul respirației cu mare atenție la Emma. Nu, mai în față, acolo. A plasat Emma această furcă la rândul ei, care te ajută practic să ții în tensiune piesa. Această furcă va trebui și trebuie să elibereze la final. 5 piese plasate de Emma. Hai. Bravo. Acum vine a patra piesă la Larisa. Hop. Grijă. Hai, că bine. Așa. Înghețase acolo Emma pentru că a angrenat aceste cordeline care au mișcat ansamblul. Exact, hai. Un efort pe care nu îl vor uita ușor fetele și sunt la mare înălțime amândouă. O idee foarte puțin spre tine, da? Pentru că Larisa cu a 5-a piesă. Emma cu a 6-a piesă. în spate? Da, dar tu pune cu asta o idee spre tine. Bun. Calmă. Emma. Exact. Și brațele, până la urmă, gândiți-vă că tot acest efort se decontează în forța brațelor. Emma a arătat în bătălia imunității personale, ca ultima fată care a rămas în acea bătălie pentru colan. Așa, ușor. Hai să vedem, hai. Mai este o piesă, cea roșie, la Emma. Ușor, Larisa. 2 piese, cele albastre, Respiri, te odihnești dacă ai dori. Larisa. Hai, respiră. Relaxează-ți puțin și brațele când ajungi în capăt până să iei piesa. Poți. Emma, poți. Larisa. Ajunge în fața turnulețului. Relaxează-ți puțin brațele. Am văzut răsturnări de situație doar în cadrul acestei probe. Da, hai. Cum o pun pe asta? Hai, Emma. Ha? Hai, încearcă, încep să pui. Și zicem dacă pui bine sau nu după. Drept, cât mai... Foarte, Larisa e un pic pune. mai prea mult spre tine. Bun. Ia. Și acum, Emma, Acum e vreau prea un mult pic- în față, e prea mult în față. Acum, Emma, asta vreau să pui puțin spre tine, să dai balans. Este rândul Emei. Haide că zic eu. Emma va ajunge în fața Așa, turnulețului în 2 pași, a Un pic mai ajuns. spre tine. Mai în față? Da. Așa e bine. Și acum, Zic eu când. Ușor. acum, Stop, mai sus. așa te rog. cum a prins sau stinge o torță de la înălțime, Nu, un pic mai pe... Nu, stop. Un pic Ușor, mai... ridică Așa, genunchii. așa, super. Și o lași ușor, ușor. ultima piesă Ușor. amplasată de Emma. Însă, reamintim, regula este de 3 secunde. În momentul în care ridică mâna concurenta, Încearcă să 3 pui. secunde, Mai învăț să mă spun. a fost foarte aproape de Foarte câteva ori. puțin. Emma, Foarte puțin la spre fel ca tine. și Larisa mai devreme, Foarte puțin, acum ok? Larisa este în fața Hai, Larisa. acestui Stai, să mă las. posibil deznodământ. Pot. Știu că pot. Calm. Dar multe piese astea. Pot. Calm. Doamne! Emma, Ușor, Larisa. continui. Atitudine pozitivă până la final. Hai, Larisa. Nu, hai. Haide. O piesă, cea roșie, este la Emma. Nu se întâmplă nimic până A acum. rămas acolo pe poziție Haide. și Emma reintră în probă, în timp ce Larisa joacă ultima piesă Ușor, nu te grăbi în să-i amplasare. dai drumul, da? Ușor. Trebuie să ușor. Ușor. E înțepenită, deci efectiv se înțepenește. Ușor. Trebuie extrasă de acolo furca. Ușor. Ușor. Retrage. 1, 2, 3 și joc. Larisa. Larisa rămâne, Emma pleacă. Bravo, Larisa! Bravo! Eu am simțit că Dumnezeu e cu mine și nu o să plec. Emma, unde ești? Bravo, a fost greu, rău. Bravo. Bravo. Ai fost mai bună. Nu, piesele astea.
Băi, frate! Bucură-te de victorie. Ai fost mai bună. Băi... Urna destinului, un concept care a venit acum în acest sezon, a fost de partea ta, Larisa, dar și tu ai ajutat-o. Te-au trecut toate stările posibile, te-ai întors în trib, te rog, alătură-te tribului zeițelor. Mulțumesc! Mersi, baftă! Emma, nu pleci fără punct din Survivor. Deci tu ai adus tot ce ai putut tu în acest moment. Ai luptat până la cel mai înalt nivel. Să știi că ai impresionat foarte mult. Sigur, toți o faceți, însă e prea curând, într-adevăr. Simți și tu asta. Pe de altă parte, bătălia a fost Da, a fost foarte fair, bună, a fost, da, Larisa. așa, și tu ai avut reveniri, ai avut extraordinare. Să nu uiți, ai fost ultima fată care a rezistat la o probă, cum a fost aceea imunității individuale. Mindset-ul este foarte important. Mergi cu el acasă, la minunile tale, în lumea minunată care te așteaptă, lași în urmă o lume în care, repet, ai inspirat. Și oameni puternici. Ce vrei să spui? Uite, pentru ultima oară, națiunii astea minunate, Survivor România, lasă-ne un mesaj. Viața este foarte frumoasă și trebuie prețuită. Sunt foarte mândră că am avut lângă mine o echipă de fete precum Diandra și Alexia. Între timp le-am descoperit pe Silvia, care e din Timișoara, sper să mâncăm împreună, și pe pitica noastră. Mă bucur că le-am ales pe Marinescu. Îmi doresc ca ei să lupte până la final și să nu doarmă niciodată pe urechea că fizicul înseamnă tot. Creierul îți dă putere să mergi mai departe, iar pentru mine seara asta creierul a decis. Ai ochii în lacrimi, te văd. Nu, sunt puternici. Oamenii puternici pot să plângă și să fie tot puternici. Te rog să fii până la capăt puternică. Zeiță Emma, Da. Nu plângem. nu există așa ceva. Astea sunt nestemate, nu? Care vin de la zeițe. Aici am învățat să nu mai plâng de dor și de nimic. Pentru tot ce ai arătat aici, știu sigur că vei continua. Sunt lecții de viață, sunt lecții pentru copii și când te joci cu Noa, tu o să faci traseu în calitate de veterană a acestui traseu. Însă, din păcate, pentru că asta e regula jocului nostru, formidabil, traseul, parcursul, drumul tău în Survivor România, sezonul întoarcerii la origini se oprește aici. Sunt mândră că am făcut parte din el. Mulțumesc pentru această ocazie. Noi suntem mândri că Mulțumesc te-am avut mult de aici. tot. Drum bun pe mai departe, inspiră și rămâi alături de noi, să simțim Rămân. energia de acolo, Promit. de lângă copii. Da? Mulțumesc mult de tot. Vă Drum mulțumesc bun. tuturor Drum bun, pentru Emma. tot. Felicitări, Larisa, chiar ai fost foarte bună. Așa parcă vă pentru că știu că nu te o să vezi acasă și mie mi-e foarte drag de tine. Mulțumesc pentru ajutorul de aici de la final. Știu că ai trăit cu mine intens ăsta. Aruncă și iată Emma! Emma reușește în acest moment să restabilească egalitatea. Nu cred! Eu nu plâng și incredibil! Nu uitați să ajut la final ca să vă bat. Să-ți puteți adunat oici, mâncați. Vă știți că sunt ca copiii mei aici, nu pentru televizor. Pentru că asta a fost. Ne vedem la Timișoara cu copiii. Fiți puternice și unite. Vă iubesc! Spor! Succes! Prima eliminare a acestui sezon formidabil. N-a trecut mult timp de la primul gong de start, însă te legi de ei, sunt absolut minunați. Emma părăsește competiția, o luptă dură de la zeiță la zeiță cu Larisa. Atât pentru această formidabilă săptămână Națiunea Survivor România. Am încheiat
Tribul Zeițelor se întoarce pe insulă pentru că mai are multe de povestit, de depănat, de luptat alături de membrii acestui trib și împotriva tribului advers, tribul titanilor. Bă, dar de ce credeți că a fost votată Larisa așa masiv? Că i-a combinat Emma pe restul? Eu cred Clar. s-ar putea, da, e clar. După cum s-a votat, sunt două bisericuțe acolo. Hai să ne gândim cine e în gașca lui Emma, ca să vedem Deci cine a este votat-o. Emma, Adina, N-a stat Alexia nimeni cu nimeni. și Diandra. Asta era întrebarea Și mai cine a între cincea? Ila și Silvia. Silvia. E singurul... Silvia. Silvia cu Larisa și... Oare și Uve să fi votat Și pe Ina cu Larisa? Emma. Nu, Eu păi zic că Larisa. Uve a votat-o pe Emma că doar ea asta zic, cu- când s-a dus să scrie votul pe foaie. Eu zic de ce ar fi nominalizat-o pe... Că a ieșit Larisa. Că a ieșit Larisa la votul grupului. Nu, sunt convins că a votat-o pe Emma. Nu. Cine? Eu zic că a votat-o pe Larisa. Uve, da? Da, mai Și eu votat așa mă gândesc. N-ar O vota votat. pe Emma de 2 ori, stai liniște. Nu a votat-o pe Emma de 2 ori, a votat-o pe Larisa și pe urmă, în vedere că votul Majoritar a fost. Pentru că probabil dacă ar fi fost după el, ar fi ales pe altcineva, dar... Și Ca mi să se fie pare fair. ok și Da, corect, și având în mie. vedere că ești într-un grup. Presupun că majoritatea care au votat pe Larisa nu cred că are a face neapărat cu partea de bisericuțe sau Ba da. influența lui Emma. Aș putea presupune că la fel s-o gândi majoritatea că pe partea sportivă și pe partea de dus la sfârșit ceva nu poate și Emma Dar tu a n-ai fost auzit ce a zis votată Alexia? pentru că majoritatea sau s-au pus de acord pentru că nu o suportă cum se discută și ce se face. Nu au avut nimic de a face cu capacitățile ei de a se descurca probabil pe traseu. După cum se observă, eu am rămas, eu am câștigat jocul dintre mine și Emma. Eu am discutat cu Emma, noi suntem împăcate să zic, adică suntem oameni și nu avem nimic de reproșat, nu-i forpică. Chiar am luat-o în brațe și i-am urat tot binele din lume, că suntem oameni cu toții, am venit aici pentru experiență, nu pentru a mă certa cu tine sau să ne purtăm ranchiună. Voi dacă vedeți ceva greșit la mine, eu nu sunt perfectă și de asta conviețuim aici. Mă tragi de mânecă, băi, stai un pic că nu e așa, dar voi ați strâns toate chestiile astea în fiecare zi, poate în fiecare zi, cumva ați și aprofundat chestia asta gândindu-vă, adică, nu știu cum să zic, am o tonalitate greșită, știu asta. Tonul meu este mai sus, așa sunt eu, așa vorbesc eu ca om, am mai avut experiențe de genul, am mai avut discuții cu oameni în viața mea de zi cu zi vis-a-vis de tonalitatea mea. Până s-a apucat să mă cunoaște, să zic, că nu ne cunoaștem. Atmosfera și bad vibe-ul vine din partea zeițelor. La noi e liniște și pace, armonie. În schimb, la ei Uite, eu simt nevoia să dau explicații, Silvia. Are o părere și un comentariu la orice chestie. Mie nu-mi place chestia asta autoritară. Eu sunt un om liber. E frustrant. Discut cu toată lumea, dar fiecare face altceva. Nu știam ce vrea să scoată de la mine. Astăzi jucăm jocul pentru recompensă! Este primul
joc al săptămânii. Le luăm punctul. Rămâneți pe fază. Așa. Energie, adrenalină. Mai trebuie. Ce tensiune la acest final.